Vreau să vă prezint ceva de care sunt foarte entuziasmat. Mi se face pielea de găină numai când mă gândesc la asta. Am stat foarte mult să fac un research amplu, să mă documentez și o să vedeți de ce am făcut cea mai bună alegere. Instalarea unei evacuări Armitrix a fost o idee incredibil de bună și dacă știam că se aude atât de bine, aș fi făcut-o mult mai de mult. Mulțumesc frumos, Andrei! Cu mare plăcere, Andy. Ai întâmpinat ceva probleme în instalare? Este o mașină destul de dificilă la partea de instalare. Înghesuită. Foarte înghesuită, dar ne-am descurcat cu brio. Eu zic că produsul finit a ieșit perfect și mult peste așteptările tale. Și eu sper să te bucuri cât mai mult timp de ea și să o scoți și pe circuit, să o pui cu adevărat așa în valoare, să eu nu sunt pilot, tu ești pilot. Știu, dar trebuie să exploatezi la maxim ca să auzi sunetul pe deplin. Din telecomandă poți face mașina să se audă foarte agresiv sau dacă apeși pe butonul de jos, o poți face ca un Aventador stock. Problema mea era că în modul silent mă gândeam să nu se audă prea tare și nu se aude prea tare, e ok, dacă nu depășești 4000 de ture poți să mergi cu mașina fără să-ți dai seama că ai evacuare. Și asta e un avantaj incredibil, să fie customizabil, să poți să fie silent când vrei silent și... Cum a fost efectul de flăcări? N-ai văzut flăcări în spate? Ce... E foarte mișto și dacă vreau să păstrez distanța mașina din spate, o turez un pic și chiar păstrează distanța, zic bă, ăsta îmi dă foc. Știi că era o poveste odată că un tip, parcă la Top Gear, i-a topit bara din spate cuiva, știi? Povestea o chestie de genul ăsta. Așa că vezi să nu vină unul să-și ia asigurarea că e topit bara la Logan. Exact. Și mi se pare foarte important că nu se încing acele părți de plastic, că este cunoscut faptul că unele Aventadoare iau foc. Dar asta în Dubai, unde e foarte cald și le durează foarte mult la semafor. Nu, tu ai beneficiat și de heat shield-uri, adică evacuarea vine împreună cu niște heat shield-uri, da, care ar trebui să ofere o protecție suplimentară. Și am extintorul în mașină, așa cum ai spus. Ți-am dat și un extintor, adică eu zic că ești bulletproof, tot o să fie ok. Ca să scoți flăcări cât mai mari, care e cel mai eficient mod în care să o faci? În primul rând, turație, aproape de limitare, iei brusc din pedală și atunci vei scoate cu siguranță flăcări. Deci blană, și după aia o lași și dai din nou. Și dai din nou. Da. Acum, cred că Aventadorul a atins perfecțiunea. Aspectul neîmblânzit, completat de răgetul animalic care îți îngheață sufletul, nu e doar un spectacol de sunet și flăcări, ci aduce și un câștig de performanță. Câți cai putere crezi că a câștigat Lambo cu această evacuare? Eu aș spune că undeva la 5-6%. 40 de cai. Cam așa. Eu o să pierzi puțin cuplul jos. Asta e la între 2000 și 2500 de ture se pierde un pic de cuplu, că nu mai are dar contrapresiune. De fapt nu-l pierzi, el se mută sus. Mașina o să tragă ceva mai tare sus, undeva la 6-7 mii de ture și o să fie puțin mai moale jos. Oricum, între 2000 și 2500 de ture, mașina avea probabil 100 de cai. Cam așa. Adică mașina o simți în ture mari. Dar oricum ai sistemul de valve care lucrează dacă îl lași pe automat. El lucrează la partea de contrapresiune, adică valvele se deschid, se închid, după cum accelerezi tu. Da? Deci în ture mari se deschid. Exact, ele se deschid complet în ture mari. Dacă tu accelerezi 50%,
Valvele se vor deschide, dar nu la capacitate maximă Un pic. și vor reveni imediat când tu iei piciorul din gaz și se vor închide și atunci va crea puțină contrapresiune. Am câștigat 40-50 de cai putere, eu îi simt ca 70 și am pierdut un pic de cuplu la 2000-2500 ture și s-a mutat sus cuplu la Am putea 5-6 să facem o testare pe dinamometru, dar mie că luăm foc cu... Cât trebuie să ții motorul turat când măsori cai putere? Când măsori cai putere, ar trebui să mergi undeva la treapta 4, 180 de km pe oră până la turație maximă. Deci, Până în limitare. până în limitare. Și cât timp? 7, 8, 10 secunde, Da? maxim, până ajungi Nu în e- limitare. Adică doar lovești limitarea și după care Nu luăm treci foc. pe... Nu, sper. Nu sunt sigur. Chiar ar fi de făcut asta odată, lăsați-ne un comentariu dacă credeți că e o idee bună să măsurăm cai putere la Dar spre liniștea lamă. ta am comandat un extintor de benzinărie foarte mare, adică l-am pregătit. Dacă vrei, tăguim frumos, Andy Popescu. Lamborghini, visul copilăriei mele, este însuși definiția unui supercar. Îți stârnește simultan toate simțurile și te copleșește cu adrenalină. Plus că, acum mașina este cu 22 de kilograme mai ușoară datorită noii evacuări. Mă întreb ce îmbunătățiri îi mai pot aduce și aici mă puteți ajuta voi cu un comentariu mai jos. În concluzie, eu consider că am făcut cea mai bună alegere pe care puteam să o fac pentru un motor de 6,5 litri și 12 cilindri. Dacă vreți și voi să aflați mai multe detalii despre Armitrix, vă las un link în descriere. You're fucking crazy. Yeah, you're back in the game and you don't feel ashamed. Always want me at your parties. I'm in next to a Bacardi. Cause you know I spend faster than a Harley. Yeah, you're still in the game and you don't feel ashamed. You just close your eyes when you wish to be free. You look up to the sky and call on me.